făcute prin el și nimic din ce a făcut a fost făcut fără el. În el era viața și viața era lumina oamenilor. Ioan 1 cu 2 și 4. El a venit în lume și lumea a fost făcută prin el, dar lumea nu l-a cunoscut. El a venit la ei, dar ei nu l-au primit. Ioan 1 cu 10 și 11. Dar tuturor celor ce l-a primit, adică celor ce cred în numele Lui, le-a dat dreptul să se facă copii al Lui Dumnezeu. Căci toți au păcătuit și sunt lipsiți de slava lui Dumnezeu și sunt socotiți neprihăniți, fără plată, prin harul lui Dumnezeu, prin răscumpărarea care este în Hristos Iisus. Romani 3, cu 23 și 24. Deci, fiindcă suntem socotiți neprihăniți, prin credință avem pace cu Dumnezeu prin Domnul nostru Iisus Hristos. Roman 5 cu 1. Căci dacă atunci când eram vrășmași, Am fost împăcați cu Dumnezeu prin moartea Fiului Său, cu mult mai mult acum, când suntem împăcați cu El, vom fi mântuiți prin viața Lui. Acum, dacă am murit împreună cu Hristos, credem că și vom trăi împreună cu El, întrucă știm că Hristos în învia din morți nu mai moare, moartea nu mai are nicio stăpânire asupra Lui. Romani 6, cu 8 și 9.
fiindcă prin moartea de care a murit, El a murit pentru păcat odată pentru totdeauna. Prin viața pe care o trăiește acum, trăiește pentru Dumnezeu. Tot așa și voi înșivă, socotiți-vă singuri morți față de păcat și vii față de Dumnezeu în Iisus Hristos, Domnul nostru. Romani 6, versetele 10 și 11. Fiindcă la patru... Plata păcatului este moartea, dar darul fără plată a lui Dumnezeu este viața veșnică în Iisus Hristos, Domnul nostru. Roman 6:23. Dacă mărturisești, deci cu gura ta, pe Iisus ca Domn și dacă crezi în inima ta că Dumnezeu l-a înviat din morți, vei fi mântuit, căci prin credința din inimă se capătă neprihănirea și prin mărturisirea cu gura se ajunge la mântuire. Romani 10:9-10. 1 Corinteni 15:3-4. Hristos a murit pentru păcatele noastre după Scripturi, că a fost îngropat și a înviat a treia zi după Scripturi. Pentru oamenii de El e mântuit.
căci dragostea lui Iisus Hristos ne ține, căci socotind că dacă unul singur a murit pentru toți, toți de ce au murit, și El a murit pentru toți, ca cei ce trăiesc să nu mai trăiască pentru ei înșiși, ci pentru Cel ce a murit și a înviat pentru ei. 2 Corinteni 5, 14 și cu 15. Amin. El s-a dat pe sine însuși pentru păcatele noastre, pentru păcatele noastre, ca să ne smulgă din acest veac rău, voia după Dumnezeului și Tatălui. A Lui să fie slava în vecii vecilor. Amin. Galateni 1:4-5. Am fost răstignit împreună cu Hristos și trăiesc, dar nu mai trăiesc eu, ci Hristos trăiește în mine. Și viața pe care o trăiesc acum în trup este în credința în Fiul lui Dumnezeu, care m-a iubit și s-a dat pe sine însuși pentru mine. Galateni 2:20. Și pentru că sunteți fii, Dumnezeu ne-a trimis în inimă Duhul Fiului Său, care strigă, Ava, adică Tată, așa că nu mai ești rob, ci fiu, și dacă ești fiu, ești și moștenitor prin Dumnezeu. Galateni 4:6-7. Dar Dumnezeu, care este bogat în îndurare, pentru dragostea cea mare cu care ne-a iubit, măcar că eram morți în greșelile noastre, ne-a dus la viață împreună cu Hristos. Prin har suntem mântuiți. El ne-a înviat împreună și ne-a pus să ședem împreună în locurile cerești în Hristos Iisus, ca să arate în veacurile viitoare nemărginita bogăție a Harului Său în bunătatea Lui față de noi în Hristos Iisus. Efeseni 2:4-7. Căci prin har ați fost mântuiți, prin credință, și aceasta nu vine de la voi, ci este harul lui Dumnezeu, nu prin fapte, ca să nu se laude nimeni. Efeseni 2:8-9. Să aveți în voi gândul care era și în Hristos Iisus. El măcar era în chipul lui Dumnezeu. Totuși n-a crezut ca un lucru de apucat, ci să fie deopotrivă, ci s-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob, făcându-se asupra oamenilor, asemenea oamenilor. La înfățișare a fost găsit ca un om, s-a smerit și s-a făcut ascultător până la moarte și încă moarte de cruce. Filipeni 2:5-8.